Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc, așa cum v-am promis în materialul meu anterior, despre infidelitatea în cuplu. Pentru aceia dintre voi care nu au ascultat deja materialul despre umbre și aspectele noastre întunecate, vă rog frumos să-l urmăriți ca preambul pentru acest material, pentru că veți vedea că se conectează foarte bine cu tot ceea ce ține de infidelitate. Fiecare dintre noi a fost înșelat cel puțin odată în viața sa, da? Fiecare dintre noi a înșelat cel puțin odată în viața sa. Și există, bineînțeles, și acei prea fericiți care au și înșelat, cât au fost și înșelați la viața lor. De ce spun prea fericiți? Nu o spun cu titlu de laudă, veți vedea ulterior dacă înșelatul este într-adevăr un păcat, un lucru rău sau un lucru bun, în funcție de percepția pe care o are umanitatea asupra acestuia. Dar prea fericiți în sensul că au o viziune mai largă asupra subiectului. Nu aș fi putut să stau astăzi în fața voastră și să vă vorbesc despre acest subiect dacă nu aș fi văzut ambele fațete ale monedei. Aș fi vorbit ba pe rolul de victimă și atunci aș fi fost în modul de acuzare permanentă a celor care înfăptuiesc acest act al infidelității sau adulterului, sau aș fi fost în tabăra celor care înșeală și aș fi acuzat în veci victima. Dar eu am astfel viziunea de ansamblu și pot să văd în sfârșit obiectiv la ce anume servește această infidelitate, de unde pornește ea și care sunt potențialele soluții pe care eu le văd dintr-o perspectivă de ansamblu. Da? Haideți să începem. Ce împinge omul la infidelitate? Am rumegat eu această întrebare, așa cum spunea Cocoșilă în Moromete, am mestecat la tutun și m-am gândit și iar am mestecat la tutun și m-am gândit până m-a luat dracu și am adormit. Și în momentul în care m-am gândit la această întrebare, am spus, haide să vedem cine este omul. Omul este alcătuit, bineînțeles, din două aspecte, din trup și din suflet, sau spirit, dacă vreți, da? Trupul său are anumite nevoi, sufletul său sau spiritul său are sau nu are nevoi, asta vom dezbate ulterior. Dar trupul său, în general, este cel care este mistuit de nevoi. Trupul său are nevoi de ordin emoțional, are nevoi de ordin mental și intelectual și are nevoi de ordin fizic. Înșelatul, prin urmare, sau infidelitatea sau adulterul se manifestă pe unul dintre aceste trei paliere. Înșelăm fie în mod intelectual, înșelăm fie din punct de vedere emoțional și înșelăm din punct de vedere fizic sau trupesc. Unii oameni cred că înșelatul se referă doar la dânsul întrânsa, se referă doar la actele sexuale în care doi oameni se dezgolesc și fac acte dubioase pe întuneric, dar înșelatul, în adevăratul sens al cuvântului, se desfășoară pe mai multe planuri. Uneori ne înșelăm partenerii din perspectivă intelectuală, mentală. Atunci când, deși ai un partener de viață, îl privești cu admirație pe altul, leșini la cuvintele pe care le spune o femeie intelectuală, o admiri, o adulezi, o idolatrizezi, în timp ce soția ta acasă fierbe tocana pe care tu trebuie să ți-o bagi în grumaz în fiecare seară pentru ca să ai energie și să o urmărești mai mult pe acea făptură super inteligentă care este cu mult diferită sau cu mult superioară în ochii tăi față de partenera ta de viață. Totodată înșelăm din punct de vedere emoțional atunci când ne destăinuim mai multe taine prietenilor noștri, amicilor noștri apropiați, pe care nu îndrăznim să le comunicăm în același mod deschis și partenerului nostru de viață. Iar despre partea fizică, sexuală, nici nu mai are rost să mai vorbesc, pentru că la asta le fuge mintea tuturor în momentul în care vorbim despre infidelitate. Ceea ce vroiam doar să clarific este că infidelitatea se desfășoară pe aceste trei niveluri și se manifestă doar pentru că există anumite nevoi ale trupului nostru. Partea spirituală o voi lăsa deocamdată deoparte. Acum, înainte de a ne scufunda foarte mult în acest subiect, mi-am propus să vin cu o poveste în fața voastră prin care să vă prezint un anumit studiu de caz. Să spunem că pe această lume s-a născut la un moment dat o fată și creștea și devenea din ce în ce mai frumoasă, ca albă ca zăpada, rumenă în obrăjori, cu buzele ca fraga, cu părul negru ca abanosul. Și această fată, bineînțeles că se trage dintr-o familie în care are o figură autoritară, dominantă, masculină și o figură puțin mai blândă și mai moale, feminină pe mama sa. Și această fată crește practic cu un tată autoritar dominant și cu o mamă submisivă supusă. Astfel, în sinele ei există aceste două arhetipuri clădite, cei doi piloni pe care templul ființei sau trupul acestei fete este stabilizat.
Într-un alt colț de lume se naște un băiețel, Prâslea, care creștea cât alții într-o 1000 de ani, într-o singură zi, și devenea din ce în ce mai puternic, mai semeț, mai falnic. Acesta avea o mamă care era zbir, care făcea totul foarte bine, și un tată care era mai mult absent, care era plecat la muncă în străinătățuri. Și acești oameni, la un moment dat, se cunosc între ei, fie printr-un text pe internet, fie printr-un grup comun de prieteni, fie printr-un loc de muncă la care pur și simplu au acces unul la celălalt și așa mai departe. Infinite posibilități. Dar, în realitate, arhetipurile din spatele lor vor să se completeze prin cei doi. Arhetipurile pe care acești doi indivizi aparent separați trag și conspiră la nivel energetic cei doi oameni în același loc pentru a menține karma. Pentru a-i menține în acel cerc din care, practic, familiile nu trebuie să-și rezolve propriile lor drame și să se învârte veșnic în aceeași problemă. Noi suntem ghidați energetic și acesta face parte dintr-un soi de predestinare. Acum, în viața celor doi tineri, acționează exclusiv factorul predestinării. Niciunul dintre aceștia nu a trecut vârsta de 40 de ani în care își poate descoperi propria identitate, așa că se lasă ghidați de energia proprie interioară. Fata îl va găsi extrem de atrăgător pe acest băiat. Îi se va părea foarte interesant, îi se va părea diferit de toți ceilalți pe care i-a cunoscut. Bineînțeles, arhetipurile care se află în interiorul lui sunt opusele celei care se află în interiorul ei. Băiatul acesta o va găsi și pe aceasta diferită de toate fetele, nu este ca altele, da? Pentru că arhetipurile care zac în ea sunt complet diferite, dar complet compatibile cu cele pe care el le deține din interiorul său. Fiecare la el acasă își stoarce coșurile pe față, mai îi iese câte un cartof din șosete, ba are un maieu găurit, ba își prinde cocul în vârful capului, ba trage vânturi, ba râgâie la masă și sunt fiecare în forma lor grotească, originală, autentică, așa cum trăiește fiecare om liniștit la casa sa. Dar, în momentul în care unul dintre aceștia își ia inima în dinți și solicită o întâlnire, încep să se pună în funcțiune toate rotițele din sistem. Țac, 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 țac. Și atunci, fiecare dintre aceștia începe să se ferchezuiască. Machiaj, coafat, buclat, rujat, sutiene gonflabile, umflate din acelea care fac sânii mai mari, tot felul de creme care au sclipici, parfumul cel mai scump, parfumul cel mai amețitor, băiatul gelat, pieptănat, tuns, ras, frizat, tricoul ăla de firmă, pantalonii de blugi de la nu știu ce altă firmă, Adidas și ultimul model, cei mai noi pe care i-a cumpărat, etc. Fiecare se lustruiește și acoperă cu o altă imagine sau cu imaginea lor perfectată, dacă vreți, acest miez sau sâmbure care zace în căsuța sa, în intimitatea casei. Vine și ceasul întâlnirii, se întâlnesc cei doi și, vai, nevoie mare, fiecare vorbește despre cât de perfect este, cât de bine îi merge, cât de multe lucruri ar vrea să înfăptuiască în această viață. Fata începe să se gudure, clipește agale, surâde, se aranjează, este foarte suavă, este foarte cu minte, uitând cum grohăie acasă la soră sa când se iau la bătaie, da? Și fiecare își prezintă practic imaginea perfectată la exterior. Fai, fantastic, prima întâlnire a decurs fenomenal. Am trecut de toate emoțiile. Dar de ce ar avea oamenii emoții la întâlniri? Au emoții la întâlniri pentru că le este frică că li se crapă masca. După ce declară că prima întâlnire a fost un succes, înseamnă că acea întâlnire n-a permis niciunui aspect de umbră să iasă la iveală. Și aceea este o primă întâlnire de succes. Dacă la prima întâlnire le-a scăpat o broască pe gură și s-a văzut un picuț din latura lor ascunsă, atunci acea întâlnire este considerată un fiasco din punctul de vedere al ambilor participanți. Se întorc acasă, se mesuiesc, își mai scriu pe WhatsApp, mai discută, mai au tot felul de discuții pe Skype, pe WhatsApp, la telefon, etc., după care încep să se întâlnească din nou. Pe parcursul următoarelor întâlniri, bineînțeles că aspectele de umbră
din ei nu pot fi ascunse la nesfârșit. Situațiile neprevăzute, spre exemplu, dacă un om alunecă pe gheață, veți vedea care este adevăratul lui caracter. Dacă se apucă să înjure deodată, înseamnă că acela este aspectul său de umbră, acela este aspectul său, forma sa autentică. Faptul că el vorbește civilizat și este foarte pompos și, elevat din punct de vedere al limbajului în viața de zi cu zi, dar atunci când alunecă sau când este speriat, dacă el scapă mai întâi o drăcuială, înseamnă că aceea este fațeta sa reală. Așa că, la următoarele întâlniri, acești doi parteneri constată că partenerul mai patinează un picuț, îi mai iese câte o vorbă dintre asta la locul ei. Sau poate că are niște gesturi care relevă partea lui de țărănie sau partea lui de prostie pe care a ținut-o ascunsă la prima întâlnire. Dar, bineînțeles, arhetipurile s-au întâlnit și s-au agățat deja. Arhetipul mamei și tatălui fetei s-a agățat și s-a unit deja de arhetipurile mamei și tatălui băiatului, da? Și acestea deja s-au sudat. În momentul în care acestea două se sudează, se spune practic că dragostea este oarbă. Ambii primesc un văl pe ochi. Sunt indiferenți la orice defect și la orice lucru interesant pe care mintea conștientă, care este operatorul nostru de software, îl transmite subconștientului. Zice: subconștientule, trezește-te, trezește-te subconștientule, alertă, alertă, abort, abort. Părăsește imediat incinta, dar mintea subconștientă este îmbătată, pentru că de acum sunt 4 arhetipuri care îi domină și îi apasă pe cei doi. Nu reușim să vedem și pace toate defectele. Nu putem pur și simplu să descoperim că acele lucruri sunt atât de grave. Le găsim întotdeauna scuze. Spunem: ce dacă am mințit că era acasă și totuși l-am văzut la un meci cu prietenii? Ce dacă ea îmi spune mie că este foarte frumoasă și îngrijită, dar am văzut că își râcâie bubele de pe față, da? Ce dacă, nu știu, câteodată îl mai văd flirtând cu colegele pe la birou. Așa face și cu mine, așa este el mai sociabil. Și le găsim tot felul de scuze. Azi așa, mâine așa, relația se solidifică, trecem cu vederea anumite lucruri, iertăm alte lucruri. Nu ni se par atât de grave, pentru că, de fapt, suntem mânați de dorința noastră de a ne așeza cu omul respectiv. Simțim că undeva ceva din noi s-a agățat de el. Nu putem renunța. Oricât am vrea să tragem înapoi, nu mai putem renunța pentru că arhetipurile s-au sudat. Oamenii aceștia se căsătoresc la un moment dat, probabil că au și copii, habar nu am, și când le este într-o zi lumea mai dragă, unul dintre parteneri descoperă că este înșelat. Sau unul dintre parteneri se trezește cu impulsul că se simte foarte atras de cineva de la birou, de cineva care este foarte sexy și senzual și care îi fură mințile pur și simplu. Așa că se naște imboldul acestei infidelități, imbolul adulterului, mintea începe să ticluiască, mecanismele care odată îl apropiaseră de parteneră, îl fac să se apropie de altcineva și să se îndepărteze tot mai mult din punct de vedere mental, din punct de vedere emoțional și din punct de vedere fizic de partenerul cu care a ales să aibă o viață. Actul de infidelitate sau adulter se săvârșește. Fie că partenerul află, fie că nu, el s-a desfășurat deja. Și acum, care este mecanismul care se află în spatele acestei povești? Bineînțeles că voi reveni la aspectele de umbră despre care am vorbit în materialul anterior, da? Și am analizat aici cele două persoane implicate în această poveste. Avem aici personajul 1 și avem aici personajul 2 sau cei doi membri ai relației de cuplu. Fiecare dintre ei prezintă aici în vârful piramidei, deasupra unei linii care îi separă de restul, o anumită persoană, o identitate sau o mască socială. Este forma noastră perfectată, forma noastră șlefuită, imaginea noastră ideală pe care vrem să o prezentăm întotdeauna celorlalți, ascunzând sub ea vulnerabilitățile noastre, slăbiciunile noastre, că putem fi și proști, putem fi și incompetenți, putem fi și împleticiți, putem fi și rătăciți în cuvinte și agramați, putem fi, necontrolați din punct de vedere al nervilor, putem fi frustrați din punct de vedere sexual, dar nu vom lăsa să transpară toate aceste lucruri la exterior pentru că nu dau bine la prima întâlnire. Așa că ne înfățișăm cu această persoană șlefuită, da? Și jos se ascunde dihania, cum spun eu.
Sub această bandă se găsește tot ceea ce zace în inconștientul nostru sau aspectele noastre de umbră, pe care, dacă veți urmări acel material despre umbre, care este destul de consistent, veți înțelege la ce servește fiecare. Avem, practic, umbrele noastre, avem arhetipurile mamei și tatălui, animus și anima, și avem, bineînțeles, sinele nostru autentic, forma noastră naturală, așa cum suntem de când venim pe acest pământ, precum copiii care nu pun o morală în gesturile pe care le fac. Dacă le vine să tragă cu o palmă peste ochi, îți dau o palmă peste ochi, nu au mustrări de conștiință pentru asta, nu se simt jegoși și nesimțiți pentru acest lucru, ci pur și simplu dau așa pentru că se lasă mânați de impulsurile și reflexele lor naturale. Deci aici este sinele nostru sau copilul nostru interior, dacă vreți, sau forma noastră autentică, cum am acționat noi dacă nu ar exista absolut nicio morală. Partea de sub această linie este în inconștientul nostru și este non-negociabilă, da? Nu se schimbă, este de neschimbat, iar partea aceasta, de deasupra acestei linii mediene, care înseamnă morala umană sau judecata acestui pământ, a lumii tridimensionale, este partea noastră conștientă sau ceea ce este negociabil și se schimbă. De ce este partea conștientă negociabilă și se poate schimba? Pentru că dacă mâine normele morale ale societății spun că este bine să plescăi la masă, toată lumea va plescăi la masă. Dacă mâine normele sociale se schimbă și spun că femeia grăsună este frumoasă, toate femeile se vor duce să-și facă implanturi de grăsime, transferuri de grăsime pe aici colo, ca să fie în normele rulate, da? Dacă mâine este iarăși moda femeii filiforme, fără țâțe, fără cur, femeia șnur, cum se spune pe românește, atunci toate își vor reteza toate cele pe la cabinetul esteticianului. Așa că normele morale sunt cele care dictează cine suntem noi în sfera conștientă, în sfera văzută, în sfera negociabilă a vieții noastre. Noi acolo vom săvârși toate acele lucruri pe care vrem să le facem ca să fim acceptați, validați, iubiți, primiți, da, în cercurile celorlalți oameni. Iar jos sunt toate lucrurile pe care le-aș face, mai ales când sunt singur și nu este nimeni să mă vadă. Aceste două personaje, practic, au fost la întâlnire cu această persoană, au fost cu ego-ul lor. Și am arătat aici, prin cele două săgeți, că această persoană se simte atrasă de ceea ce pare opusul ei la suprafață. De aceea se spune foarte des că contrariile se atrag, că opposites attract, cum spun americanii, da, opușii se atrag. Pentru că simțim această tragere a animusului și a animei din interiorul nostru. În fiecare femeie se găsește un animus sau figura perfectată a tatălui său și în fiecare bărbat se găsește o anima sau figura perfectată a mamei sale. Dacă acestea două au tras și au convers una înspre cealaltă, aici este imposibil ca persoana noastră să nu se simtă atrasă de personajul din fața noastră. Așa că, practic, mai întâi se unesc părinții. Ulterior, personalitatea noastră exterioară. Cele două săgeți trag în direcții opuse, da? Trag în aceeași direcție, se unifică, vor să fie împreună, stabilesc o relație, se simt îmbătați, dragostea e oarbă, nu mai văd niciun defect la celălalt. Vai, parcă îmi citește gândurile, fată, dar nimeni n-a fost ca ăsta, nicio tipă n-a fost ca asta. Pe bune că este cea mai diferită, nu este ca toate fetele, nu este ca toate tipele alea de dinainte care erau niște proaste, da? Și pur și simplu vă treziți că vorbiți în acest tipar. Deja când cineva vorbește, dacă aș avea mintea de acum în corpul fetei de 20-25 de ani, pe când eram eu tânără, aș fi recalculat și reanalizat de ce mă simt eu atât de oarbă, ce anume îmi scapă mie din peisaj. Dar, bineînțeles, conspiră la această îmbătare spirituală foarte multe elemente sau componente de ordin fizic. Se revarsă adrenalină în noi, ne pompează inima, ne transpiră palmele, ne înflăcărăm. Nu ai cum să ieși din această stare. Subconștientul deversează peste tine vise erotice, vise frumoase legate cu partenerul. Deja ești bombardat și în visare, și în conștient, și în visare, și în conștient, nerealizând că tu ești într-o permanentă iluzie. Da? Ce anume se întâmplă sub acest nivel al moralității umane?
Bineînțeles, toate aceste aspecte de umbră, la prima întâlnire, sunt împinse în jos, da? Spuneam eu că cei doi oameni, în momentul în care s-au dus la întâlnire, și-au mascat coșurile de pe față, și-au aruncat tricourile rupte pe care le poartă în casă, și-au pus șosetele cele mai noi, Adidas și cei mai noi, hainele cele mai frumoase, parfumul cel mai scump, pentru că au început să preseze sub nivelul mării, dacă vreți, toate acele bile pe care încercau să le reprime despre ei înșiși. Nu pot să mă arăt în fața lui ăla așa cu bubele astea pe față. Nu pot să mă arăt cu rădăcinile astea crescute, da? Nu pot să mă arăt cu dinții murdari, mă spăl pe dinți, îmi lustruiesc, îmi albesc dinții. Și mă duc acolo în forma mea perfectată, ascunzând monstrul în dulap și ținându-l apăsat. Îl ții apăsat odată, îl ții apăsat de 2 ori, începe să mai iasă câte ceva la suprafață din aspectele de umbră, dar nu iese chiar totul. Și la un moment dat, după ce omul parcurge o anumită bucată din viața sa, începe, bineînțeles, să se transforme pe interior. Transformându-se pe interior, fiecare om din această lume, în jurul vârstei de 40 de ani, de aceea există criza bărbaților de 40 de ani, dar există și a femeilor la 40 de ani, când încep să se îndrepte spre copilul lor interior. Le-a ajuns această mascaradă sau acest dans al măștilor de la suprafață și vor să se îndrepte către ei înșiși. În momentul în care iau această decizie la nivel conștient, încep să se activeze toate umbrele. Lucrul cu noi înșine începe în momentul în care săpăm profund în umbrele noastre. Și acum, acest om care a stat pitit sub acest coif îngust și și-a reprimat toate umbrele sale, începe să facă descensus ad infernum, da? Coboară în infern, începe să coboare în sinele său și să-și descopere care erau impulsurile și dorințele lui secrete, care erau vulnerabilitățile și slăbiciunile sale. Și cu cât coboară, cu atât le conștientizează mai mult. În momentul în care le conștientizează, vede că există o mare discrepanță între ce era sus și ce este jos. Spuneam în materialul despre umbre că partea noastră inconștientă reprezintă 95% din identitatea noastră, din întreaga noastră făptură, dacă vreți, da? Pentru că identitatea este cea socială, să spunem. Și cea pe care o prezentăm la exterior, la Mia, care iese din casă pieptănată, care dă binețe, care zâmbește, care e amabilă, care și așteaptă rândul să spună ceva, care așteaptă cu o bidă la coadă și nu bombăne și nu răbufnește, aceea este doar 5% din întreaga sa făptură. Așa că marea parte a făpturii noastre este în zona inconștientului. Și unul dintre parteneri începe să evolueze și să cadă în sinele său. Nu-l mai mulțumește viața aceasta de fațadă pe care a dus-o. Începe să constate că de câte ori îi pleacă soția de acasă, accesează site-urile pornografice. Începe să realizeze că atunci când se simte, nu știu, în siguranță și că nu este văzut de absolut nimeni, îl apucă câte o criză de furie și pocnește ceva sau toate lucrurile acelea pe care soția sa i le-a interzis în timpul zilei, în momentul în care rămâne singur, începe să le reverse cu furie la exterior. Spre exemplu, femeia își cicălește adesea bărbatul că trage capacul de la WC-ul, că pune șosetele murdare în coșul de rufe, de ce n-ai băgat vasele în mașina de spălat vase, că de ce nu-ți clătești niciodată paharul. Iar în momentul în care soția sa pleacă în vizită la niște rude sau pleacă pentru 2 zile într-o călătorie de muncă, bărbatul se va masturba în dragi, spuneam eu, sau își va ține hainele aruncate peste tot. Dacă i-a fost interzisă băutura, se va duce și va crăpa până la 3 dimineața în el, până când își va ameți ficatul complet și va face toate acele lucruri care i-au fost interzise, dar nu oricum, ci în exces. De ce? Pentru că acest om a fost reprimat. Pentru că acest om a trebuit să rămână potrivit la acea mască pe care a prezentat-o la exterior în momentul în care și-a cunoscut soția și chiar dacă el a încercat să-i arate pe parcurs că ar vrea să încerce și alte poziții sexuale, că i-ar plăcea să exploreze mai mult nu știu ce lucruri legate de intimitatea dintre parteneri, soția sa i-a spus: dă-ți peste gură, nesimțitule, cum poți să-mi ceri una ca asta? Și când a văzut că lucrurile acelea de umbră pe care el încerca să le scoată, să le verbalizeze, să le rostească, crezând că va întâmpina înțelegere din partea partenerei sale, când a văzut că acestea sunt întâmpinate cu reticență sau respinse complet sau într-un mod agresiv, atunci acest bărbat le închide și le reprimă și zice: ok, acestea în veci nu vor mai fi împărtășite cu partenera mea. Și bineînțeles,
așa se ajunge la infidelitate sau la adulter. La un moment dat, bărbatul întâlnește o femeie pe care o găsește atrăgătoare. Și de data aceasta, arhetipul nu mai este în funcțiune, pentru că arhetipul lui a rămas unit de soția sa. Pentru că arhetipul nu mai este în acțiune, acest om se îndreaptă cu părțile sale de umbră către acest personaj. Toate lucrurile care i-au lipsit soției sale le va satisface cu această parteneră. Toate ciudățeniile și fantasmele lui sexuale, această tipă se pare că le face cu foarte multă deschidere și, le îmbrățișează așa cu multă, acceptare, da? Toate acele aspecte legate de viața de familie în care se simte constrâns nu le are în relația cu amanta sa, pentru că amanta sa nu o să-i spună să-și strângă șosetele, nu o să-l cicălească, ci pur și simplu o să ia doar partea bună din el. Totodată poate împărtăși tot felul de taine secrete, tot felul de gânduri murdare, macabre, își va putea destăinui slăbiciunile pe care le are. Știi, nu pot părăsi soția pentru că, uite, de fapt sunt legată de ea prin copiii pe care îi avem. De fapt sunt un laș, nu prea vreau să fac pasul ăsta, mi-e frică de ce or spune rudele noastre. Și se poate destăinui și din punct de vedere emoțional. Dacă partea noastră inconștientă reprezintă 95% din ființa noastră, iar partea noastră conștientă reprezintă 5%, vă întreb acum care dintre cele două personaje feminine din viața acestui bărbat îi câștigă cu adevărat sufletul. Soția sa care l-a negat pentru 95% din el sau amanta sa care n-are parte de cei 5%. Amanta sa deține 95% din spiritul acestui bărbat. Se simte mai liber cu ea decât se simte cu soția. Și atunci, bineînțeles că la exterior apar veșnicele reproșuri. Eu l-am făcut bărbat, eu l-am făcut cine este până în ziua de astăzi, eu i-am dat să mănânce, eu am fost și femeie și bărbat în casă. Și de fiecare dată, astfel de reproșuri sunt întâmpinate de către cunoscuții care au o deschidere mai mare asupra vieții, cu întrebarea: dar cine te-a pus să faci toate aceste lucruri? În mod sigur, partenerii noștri nu ne cer aceste lucruri. Noi înșine le oferim la schimb pentru că așteptăm altceva de la ei. Da? Le oferim ca monedă de schimb, le oferim benevol în aparență, dar îi condiționăm să ne răspundă în același fel. Faptul că ei nu ne răspund în același fel nu este vina lor. Este pur vina noastră. Așa că, bineînțeles, din punct de vedere social, există o mare judecată care se revarsă asupra oricărui personaj care înfăptuiește adulterul, care înfăptuiește infidelitatea, care este descoperit de fapt, că sunt foarte mulți care înșală și nu sunt descoperiți, bineînțeles. Cel care este descoperit este judecat și pus la zid, este considerat cel mai rău, că și-a distrus familia. Și acum vreau să vă spun care este percepția asupra infidelității. Există percepția lumească, da, a lumii în general, că este rea, că nu știu ce, pentru că oamenii au analizat și au studiat mai multe cazuri și au văzut că se finalizează cu divorțul, cu familii destrămate și așa mai departe. Dar totodată realitatea ne-a oferit și situații în care am văzut că infidelitatea de fapt a dus la eliberarea a doi parteneri dintr-un ciclu toxic și i-a pus în relațiile perfecte cu alți oameni cu care au o înțelegere mult mai bună, cu care au o compatibilitate mult mai mare, cu care se simt cu adevărat împliniți. Dar, bineînțeles că în această relație de cuplu există o victimă și un făptaș. Și toată opinia publică derivă de la cei doi participanți în relația de cuplu. Victima va vedea totul ca fiind vina făptașului. El mi-a înșelat încrederea pentru că are rana abandonului, are rana respingerii, se simte respins, rușinat, abandonat, neiubit, neacceptat. Sunt dorințe pe care fiecare om le are, bineînțeles, dar pe care nu ar trebui să le punem niciodată în cârca altuia, ci ar trebui să ni le clădim noi înșine în interiorul nostru. Victima, practic, are această percepție prin care îl acuză pe celălalt că i-a făcut ceva. Victima se degrevează de responsabilitate. Ea spune că nu are absolut nicio vină, că bărbatul a înșelat-o. Astfel, îi lipsește o bună parte a viziunii sau a percepției a acestei probleme. Ea consideră că nu are nicio vină și că doar partenerul ei este vinovat. Totodată, există partenerul care nu a săvârșit actul de infidelitate
cu dorința de a-i face rău partenerei, ci a făcut acest lucru pentru a-și satisface o nevoie. Vă dau acum părerea obiectivă asupra infidelității și vă rog frumos să nu ascultați acest material cu mintea încinsă de om înșelat sau om care a înșelat vreodată, ci să vă eliberați un pic percepția pentru a înțelege adevăratul sens al acestor două moduri de a vedea infidelitatea. Făptașul, făptuitorul actului de infidelitate nu face acest lucru în pofida, împotriva sau în ciuda partenerului său. El face aceste lucruri pentru el, pentru a-și satisface o nevoie. Deci soțul sau soția care v-a înșelat nu a făcut asta pentru că a vrut să vă coacă. A făcut asta pentru că voia să-și satisfacă o nevoie care nu este satisfăcută altfel în relația pe care voi doi o aveți. Și asta nu are absolut nicio legătură cu voi. În aparență, da? Iar victima se degrevează singură de puteri, spune că nu are nicio responsabilitate și nicio participare în toată ciorba asta și că soțul este singurul purtător al vinei sau partenerul care a înșelat în general. El este vinovat, el m-a făcut pe mine, el mă face de rușine, el își bate joc și a bătut joc de soția lui sau ceva de genul ăsta, cum sunt vorbele acelea la țară. Și acum, bineînțeles că viziunea la nivel mondial sau viziunea largă a societății noastre pornește de la cele două entități. Dar, în fapt, făptuitorul caută doar să satisfacă o nevoie, iar victima consideră că ea nu are absolut nicio vină. Cum stau lucrurile în realitate? Partenerul care înșeală se duce către altcineva pentru că are 3 aspecte care sunt respinse veșnic de partenera sa. Are un singur punct în care este atras, felul în care dau bine împreună în societate, faptul că sunt o familie frumoasă, că arată bine, că sunt de familie bună amândoi, că au joburi similare, că sunt compatibili, lumea îi laudă la exterior, vai, dar ce vă potriviți, dar ce mișto vă stă împreună. Dar acesta este singurul aspect care îi unește, în timp ce 3 alte aspecte sunt respinse la exterior. Și atunci bărbatul acesta va fugi cu o forță centrifugă de 3 ori mai mare decât cea centripetă, decât cea care converge, cea care atrage spre relație. Femeia, să spunem, dacă ea este cea înșelată sau victima, crede că soțul ei îi face toate aceste lucruri împotrivă sau în ciudă și crede că ea nu are absolut nicio vină. Dar respingerea acestor aspecte din partenerul ei de viață este săvârșită de ea la nivel inconștient. Și acum, de aici rezultă soluțiile pe care le-am văzut. Știți că se spune că în toate relațiile cea mai bună soluție este comunicarea. Dar comunicarea aceasta nu este că vorbesc în cuvinte și relatez ce s-a întâmplat în oraș, când e meciul dintre Dinamo și Rapid, când mergem la petrecerea aceea, că îmi stă bine cu rochia asta sau nu, pentru că toată această comunicare este la nivel de gargară, la nivel de suprafață, la nivel de persoană. Dar este un alt fel de comunicare care trebuie să se producă între parteneri și această comunicare trebuie să se producă între aspectele de umbră. Și am notat aici cu pixul pentru că ideea mi-a venit ulterior, comunicarea care ține de libertatea celor 2 parteneri în aceeași relație, ceea ce va uni aspectele de umbră, comunicarea care ține de intimitate, în care este vorba despre aspectele de animus și anima, cele 2 arhetipuri aflate în interiorul lor, și totodată autenticitate, cea care conectează sinele autentic al fiecăruia. Și acum, cum se comunică pe cele 3 niveluri? Păi să spunem că bărbatul, la un moment dat, în această relație, încearcă niște lucruri noi, ciudate, în dormitor cu femeia sa. Iar aceasta, infantilă, încastrată, frigidă, obișnuită cu interfața lui exterioară în care este doar în poziția misionarului, este foarte stresată, angoasată, zice, Doamne, ce se întâmplă? Ce-i cu ciudățeniile astea? Bărbatul încearcă prin tot felul de lucruri să-i arate că i-ar plăcea un pic mai multă pasiune, un pic mai mult mister, un pic mai multă năvală, ceva puțin mai interesant, să mai schimbe și ei pozițiile, să fie pur și simplu incitat din punct de vedere vizual, pentru că bărbații fac dragoste cu ochii, femeile fac dragoste cu simțurile, de aceea închid ochii în timpul actelor sexuale. Dar femeia nu îi permite această libertate. Îi spune, nu, sub nicio formă nu facem treaba asta, nu sunt de acord cu toate tertipurile tale, ești nebun, dă-te la o parte. Și acest bărbat încearcă o dată, încearcă de 2 ori,
Dacă e norocos, da? Pentru că unii renunță de prima oară, pentru că bărbații sunt foarte, foarte emoționali, lucru pe care femeile nu le înțeleg și ei se rănesc mult mai ușor decât noi și se va retrage și nu va mai propune acel lucru niciodată. Se va rușina, va intra în sentimente de vinovăție și nu va mai încerca acele lucruri pe care le va reprima unde altundeva decât în dulapul său de umbre. Dar dacă femeia, spre exemplu, ar discuta mai mult despre libertățile pe care le are acest bărbat, să spună, vreau să știu ce-ți trece prin cap, ce-ți place ție când faci chestia asta. Vreau să văd ce anume simți tu că obții dacă vom încerca pozițiile astea fantasmagorice cu care vii. Și atunci bărbatul se poate destăinui și poate spune de fapt că simte că relația lor s-a cam rutinat sau simte că i-ar suscita atenția, că practic face dragoste cu același corp de ani de zile și i-ar plăcea să vadă și el unghiuri diferite sau dacă este ceva ce nu a încercat la viața sa și s-au căsătorit de virgini, ar vrea totuși să încerce măcar o dată în viața acele aspecte. Și femeia cu bărbatul pot să se așeze la o discuție prin care să lămurească care este gradul de compromis pe care îl pot face sau să găsească o soluție care este comodă pentru ambii parteneri. Dar ambii să vină cu o participare egală. Nu doar unul să ceară veșnic și celălalt să-l refuze, ci amândoi să găsească o soluție optimă din punct de vedere al libertăților. Și acum, la aspectele de umbră nu intră strict doar latura sexuală, pentru că știu că este una tabu și de aceea o aduc în discuție. Dar, spre exemplu, este cazul meu, bărbatului îi place foarte mult să meargă pe la munte, să facă mountain bike, să meargă cu bicicleta în locuri periculoase, pietroase, iar, spre exemplu, eu prefer să stau relaxat într-o vacanță, să mă duc să mă plimb pe locuri plane, nu să gâfui, nu să mă cațăr. Și azi așa, mâine așa, bineînțeles că acesta era rodul disensiunilor noastre. Era sâmburele de la care începea orice discuție. Că tu niciodată nu vrei să facem chestiile astea, traseele astea montane. Că tu niciodată nu vrei să mergem la un hotel în care să ne relaxăm. Și așa mai departe. Și erau reproșuri. Până când, la un moment dat, am găsit o cale de consens. Și am spus, oricând ai chef să mergi, să faci mountain bike, să mergi cu bicicleta, să explorezi, să faci trasee montane, te poți duce cu prietenii tăi, te poți duce cu cine dorești tu și să fii liber. 2-3 zile la munte într-un weekend în care să faci toate aceste lucruri. Dacă mie, spre exemplu, îmi plac lucrurile mai statornice, în care sunt mai mult pe lângă casă, în care îmi place să gătesc, să merg la mare, să mă relaxez într-un parc, atunci eu să fiu liberă să fac acest lucru. Și astfel, partenerii își oferă practic portița lor de libertate. Știți că la americani se practică Girls Night Out și Boys Night Out. Noaptea fetelor și noaptea băieților în care fiecare se duce și face ce își dorește. Deși cu acest concept nu prea sunt de acord, pentru că aceste ieșiri se referă strict la ieșitul în club, unde partenera în general se gătește și se ferchezuiește, se pregătește doar ca să se etaleze în fața altor bărbați și intenția din spatele acestor seri în general este o ieșire a unui prădător pe noaptea la vânat, da? Așa că fiecare trebuie să-și ofere libertate, dar nu în a explora ceva neapărat cu altcineva, ci pentru a-și satisface o nevoie proprie interioară. Nu știu dacă reiese acest lucru din ce am îmbălmăjit adineauri. Pur și simplu nu trebuie să ne aruncăm în a fi într-un alt grup de oameni, ci a încerca să ne satisfacem nevoia primară care este în interiorul nostru. Dacă eu simt că vreau să explorez mai mult, vreau să mă îndepărtez un pic de casă, vreau să îmbrățișez ceva nou, mă duc și călătoresc singur 2 zile la munte. Dacă eu simt nevoia să stau mai mult în casă, singură, cu propriile mele gânduri în actele de meditație, atunci să am spațiul și timpul pentru a face aceste lucruri. Dacă eu simt să explorez, nu știu, acele aspecte sexuale tenebroase care sunt în mine, vreau să nu stau să mă îngrop veșnic în pornografie, ci să pot să-i propun deschis soției mele, bazându-mă pe faptul că va avea deschidere și va avea o viziune complet diferită de a mea, prin care vom reuși să găsim împreună o soluție de comun acord. Da? Pentru că este foarte ciudat ca în această viață unică și prețioasă pe care o avem, să facem lucrurile numai așa cum le vrea partenerul nostru. Este imposibil, este inuman. Este inuman să trăiești reprimat cu toate dorințele tale, cele mai naturale, care sunt în proporție de 95%, da? Apoi, în ce aspect se mai desfășoară această comunicare? În aspectul de intimitate.
O să fac un material și pe această temă, că este o mare diferență între sexualitate, a face dragoste, și intimitatea care se creează între parteneri. Intimitatea este acea posibilitate de a sta ochi în ochi, de a vă privi unul pe celălalt, fără să faceți sex, fără să faceți absolut nimic, și să vă înțelegeți din priviri, să fiți confortabili în acea tăcere unul cu celălalt. Să nu încercați să evitați, să nu încercați să adăugați cuvinte, ci pur și simplu să te uiți în ochii partenerului tău și să-ți ghicească gândurile, pentru că deja ați devenit câte o extensie nervoasă unul la celuilalt. Așa că această intimitate trebuie clădită și ea pe aspectele de animus și anima, da? Aspectele care țin de arhetipul tatălui în fată, de arhetipul mamei în băiat. Aceste lucruri trebuie dobândite și prin verbalizare, bineînțeles. Deci comunicarea aceasta trebuie să conecteze din perspectiva libertății, intimității și autenticității din fiecare, dar pot fi aduse în discuție prin verbalizare, da? Le comunicăm. Sau putem prin atingere să încercăm să-i transmitem partenerului un anumit semnal, dar în mod sigur cel mai clar mesaj este cel care este verbalizat. Și atunci îi spui partenerului tău ce ți-ar plăcea să faci, ce nu ți-ar plăcea să faci, ce ai suferit din partea tatălui tău și n-ai mai vrea să regăsești în cuplu. Și bineînțeles că apare deschiderea către o discuție. Și acesta este primul pas care trebuie luat în calcul în vederea stabilirii cauzelor care a dus la infidelitatea în cuplu. Da? Deci avem o comunicare verbală prin care aducem în discuție toate aspectele legate de libertățile pe care le poate avea fiecare, de intimitatea care există între cei doi parteneri și de autenticitatea pe care ne-o putem manifesta sau nu în acea relație. La ce duce această comunicare? Bineînțeles, la autocunoaștere. După ce am verbalizat fiecare dintre noi, am cântărit problema pe o parte și pe alta, acum o cântărim din perspectiva a două minți, nu doar una singură, avem posibilitatea să revărsăm acest lucru în autocunoaștere. Ambii parteneri pot extrage în găletușele lor câte un învățământ din această discuție care are loc pe linia aceasta mediană. Și acum, mi-am notat aici, victima are două opțiuni în urma discuției pe care o are cu partenerul. Poate să întoarcă toată această informație nouă pe care o primește de la partener înspre ea însăși și să spună: poate că eu nu împlinesc nevoile partenerului meu și hai să folosesc această informație despre infidelitatea partenerului meu ca să mă autoanalizez, să mă observ. Ce anume din mine l-a făcut pe acesta să se ducă și să mă înșele? Pentru că adesea, dacă privești de la exterior sau dacă privești din perspectiva victimei, victima zice că îi oferă acestui bărbat 99% din ființa ei. Dar pentru 1% care lipsește, el este dispus să renunțe la toate acestea și să se ducă în căutarea satisfacerii acelui 1% care îi lipsește. Cartea 8 de cupe îmi vine în minte din tarot. Dar acest personaj care este victima, înainte sau după ce a bălăcărit și l-a făcut albie de porci, poate să se întoarcă și să descopere că, cu recunoștință, că aceasta este o oportunitate foarte bună de a se autoevalua. Ce anume mi-a scăpat mie din vedere despre mine și cum l-am rănit eu pe acest om de s-a simțit tras de impulsul de a fugi de mine. Și bineînțeles, îți pui întrebările, toate întrebările necesare, fiecare are propriul său set de întrebări, depinde cât de mult este dispus să afle adevărul, că dacă dorește să persiste în neadevăr, va spune nu, e doar un țăran, el e un bou și eu sunt bună, da? Dar dacă ești cu adevărat un om introspect și un om care s-a obișnuit să se autoanalizeze, să se autoevalueze, va vedea că nu prea face sex cu el, va vedea că nu prea are discuții intime cu el. De câte ori el vorbește despre ceva, un subiect care este foarte palpitant pentru el, el îi întoarce spatele. Vede că îl ușuie tot timpul și îl dă la o parte pentru că are treabă, că trebuie să fugă după copil, nu-i acordă atenție, nu-i acordă validare, nu-l consideră frumos, nu-l consideră puternic, nu-l consideră, nu știu, salvatorul ei. De fiecare dată îi adresează tot felul de critici, că nu i-a vorbit frumos de 20 de ani sau de 10 ani, să spun, și atunci începe să-și facă o autoanaliză, să spună, wow, eu am pus la exterior această pustulă, această infecție, această găleată de urât și mă așteptam ca acesta să-mi întoarcă înapoi veșnic frumosul? Bineînțeles că orice om, după ce îi torni
găleți cu gunoaie în cap ani de zile, la un moment dat vor alege să se ducă să facă un duș. Da? Așa că, dacă această victimă este inspirată, va folosi această ocazie pentru a se autoanaliza. Deci eu în momentul în care am intrat în această relație, mi-am activat de fapt furia împotriva tatălui meu dominant și l-am tratat cu dezinteres, cu răceală, cu duritate, cu sarcasm, exact așa cum i-aș fi răspuns arhetipului din interiorul meu sau animusul meu. De fapt, eu am căutat să mă răzbun pe tatăl meu și încet ajungi la problema adevărată a existenței tale, îți descoperi arhetipul tatălui. Odată ce ai ajuns acolo și îl urăști, trebuie să descoperi iubirea pentru el ca să poți să-l ierți. De-abia de acolo reușești să vindeci o anumită traumă și de-abia după ce ai vindecat acea traumă vei putea avea o relație fericită cu partenerul actual sau cu partenerii viitori. Dacă nu vindeci această traumă, vei intra într-o altă relație și te vei trezi fix în aceeași poveste. Vei intra într-o altă relație și te vei trezi fix în aceeași poveste. Mai devreme sau mai târziu, toți te vor înșela, dar de acum vei fi avut deja 3 copii făcuți cu fiecare dintre parteneri. Ești obosită, ești grasă, ești ofuscată, nu te mai simți atrăgătoare și deja ai capitulat și ai cedat. Poate că și acela este momentul oportun în care poți să-ți faci o reevaluare asupra vieții proprii. Și acum, percepția din perspectiva victimei, spuneam că îmi fac această autoanaliză, mă verific și mă cercetez pe mine. Sau poți ajunge la concluzia, indiferent ce aș face, pentru partenerul meu tot nu este bine. Și această a doua variantă relevă faptul că relația voastră este una toxică și că trebuie să ieși din ea. Dar de unde? Omul zice rău cu rău, dar mai rău fără rău. Și unii oameni aleg să-și continue mizeria mulți ani de acum înainte, deși știu că nimic nu le mai convine în acea relație. Deci soluțiile practic pentru victimă sunt mă autoanalizez sau conștientizez că partenerul meu, orice aș face eu, oricât m-aș strădui, nu se va îmbuna sau relația dintre noi nu se va perfecta și acela este momentul în care se decide practic că relația este toxică și trebuie încheiată. Ce se întâmplă din perspectiva făptașului? Că și acesta are 2 opțiuni. Făptașul poate să-și facă o autoanaliză și să vadă, mă pot opri eu din ceea ce fac? Mă pot opri eu din impulsurile mele secrete? Dacă da, cum aș putea face acest lucru? Bineînțeles, tot prin autocunoaștere. Hai să mă duc la terapie, să mă duc la psiholog, să analizez ce stă la baza nevoii mele de a mă culca cu un alt partener, ce stă la baza nevoii mele de a fugi în permanență cu ochii după alte femei, ce stă la baza nevoii mele de a conecta la nivel emoțional mai ușor cu colegele mele de muncă decât o fac cu partenera mea de viață. Mergi la terapie, te autocunoști, faci meditații, încerci să descoperi, încerci să-ți pui întrebările grele ale vieții. Dar de ce îmi vine impulsul ăsta? De câte ori ai câte o senzație fizică în corp? Spune de ce? Ce anume la fata asta? Care sunt punctele de la ea care mă fac să converg spre ea și să diverg de la soția mea, da? Și atunci, toate acele lucruri trebuie luate în calcul și puse asupra propriei tale ființe. După ce analizezi aceste lucruri, îți vei da seama că, de fapt, mama ta dominantă sau anima care zace în interiorul tău este cea care te face să fugi, da? Te transformă într-un fugar. Tu vei fugi veșnic. Chiar dacă vei avea o relație stabilă cu acea amantă peste ceva timp, la un moment dat ața te va trage într-o altă direcție pentru că ai un instinct de fugar. Nu vrei să stabilizezi, nu vrei să te responsabilizezi pentru că mama ta era atât de dominantă încât simțeai că personalitatea ta de mascul nu poate să iasă la iveală, nu poate să capete lumină solară, da? Stătea veșnic în umbră. Așa că acesta este impulsul tău nativ. Dacă lucrezi asupra acestui aspect de fugar, dacă descoperi care erau acele aspecte care te speriau la mama ta, de te făceau să fugi rupând pământul și reușești să transmuți acest lucru, să-l transformi și să-l privești cu iubire, înțelegând că și mama ta a avut probabil motivele ei pentru educația pe care ea a primit-o și așa mai departe, abia atunci ai rezolvat această rană și indiferent cu ce femeie vei intra în relație, fie că e partenera ta actuală, fie că este amanta ta, lucrurile se vor așeza și vei fi un om care va fi împlinit pe toate aspectele sale, nu doar la nivelul măștii sale sociale. Așa că, precum victima are 2 soluții, la fel și făptașul. Atât victima cât și făptașul au posibilitatea de autocunoaștere și au posibilitatea să stabilească
în mintea lor, cântărind, bineînțeles, problema pe o parte și pe alta, că această problemă nu s-ar rezolva indiferent ce ar face. Și acel moment este punctul de decizie în care trebuie să stabilești că relația este una toxică și că nu face bine niciunuia dintre voi, cu atât mai mult copiilor care sunt implicați. Acela este momentul de decizie pe care unii îl iau cu multă determinare și curaj, lucru care se dovedește a fi foarte, foarte benefic ulterior în viața unora pentru că își descoperă parteneri cu care sunt compatibili în mult mai multe aspecte ale vieții lor și cu care reușesc să-și refacă viața într-un mod fericit, iar alții care decid să continue în mizerie sau unii care renunță cu jumătate de gură și cu îndoială și cu necredință într-o viață mai bună și care ajung să rămână singuri și zic că oricum cine ia pe cineva cu copil. Ba, să mă credeți că ia cineva pe un om și când are 3 copii după el, dacă știe să se facă plăcut, dacă are această autenticitate căpătată în interior, dacă și-a rezolvat problemele cu animusul și anima rănite, dacă și-a descoperit aspectele de umbră. Vă spun că acest om este atrăgător în ochii ori și cui, pentru că un om autentic este un om care strălucește din interior spre exterior. Deci acestea sunt toate aspectele pe care am vrut să le vorbesc despre infidelitatea în cuplu, dar toate aceste aspecte țin, bineînțeles, de componenta trupească. Spuneam eu la începutul acestui material că omul este compus din 2 aspecte. Aspectul său trupesc material și aspectul său spiritual. Spuneam că aspectul trupesc are anumite nevoi, dar aspectul nostru spiritual are și el niște nevoi, bineînțeles, nevoia de evoluție constantă. Trupul ne atrage în karmă să ne unim cu partenerul acela prin care trebuie să ne rezolvăm problemele și suferințele de pe acest pământ ancestrale venite de la tată și de la mamă, iar spiritul nostru ne desface karma și ne îndreaptă spre iubitul sau iubita perfectă, autentică, cea care este întreagă, care nu este o jumătate și cu care putem intra într-un tip de relație pe care eu o numesc relația sacră sau relația de twin flames. Pentru final, am pregătit niște citate din Profetul de Khalil Gibran, unde vorbește despre căsătorie și pe care aș dori să vi le explic în câteva cuvinte pentru a vedea în ce constă această relație frumoasă și armonioasă între 2 oameni, astfel încât infidelitatea, acest subiect pe care mulți îl consideră mărșav, să nu existe. Și spune așa Khalil Gibran: iubiți-vă unul pe altul, dar nu vă faceți din iubire o preliște. Adică iubiți-vă unul pe altul, dar nu îl faceți pe celălalt să-și reprime părțile lui întunecate în interior. Iubește-l pentru tot ceea ce este. Încearcă să descoperi aspectele lui de umbră și să le accepti măcar, chiar dacă nu le poți iubi în totalitate. Fie mai degrabă o mare vălurind între țărmurile sufletelor voastre, spune el. Adică mai bine să fie această iubire dintre voi nu o preliște, ci o mare care se vălurește între țărmurile voastre. O mare care vă unește. Și aici vreau să vă spun un aspect foarte, foarte interesant. Într-o relație există un el, o ea și o a treia entitate care se numește relația. Dacă vreți în limbaj biblic, acolo unde 2 se adună în numele meu și eu voi fi cu ei. Și dacă răsturnăm acest desen, această schemă, veți vedea că la mijloc s-a format o nouă piramidă. Această piramidă este prezența conștiinței comune a celor 2 parteneri. După cum vedeți, dacă cei 2 sunt atrași unul de celălalt doar ca nivel de persona sau mască socială, încep să mă bâlbâi, la nivelul relației, adică a micromediului creat între cei 2, acum acesta este o singură entitate, bărbatul și femeia devin unul împreună, la acest nivel veți vedea că relația arată stadiul real al sentimentelor și legăturilor dintre ei. Adică 3 aspecte se resping și doar unul îi apropie. Și acest aspect spiritual este de luat în calcul, mai ales după ce spune citatul din Matei 5:28, oricine se uită cu poftă la o femeie a și comis adulter în inima lui. Toate lucrurile pornesc la ordinul nostru mental, toate lucrurile pornesc din gândurile noastre. Dacă există disensiune
din punct de vedere al inconștientului nostru, la nivel conștient, oricât am încercat să tragem unul către celălalt, mai devreme sau mai târziu ruptura se va produce. Dacă la nivel inconștient ne acceptăm unul pe celălalt și ne unim cozile și rădăcinile pe sub pământ, atunci copacii nu pot crește la o distanță mult prea mare unul de celălalt. Întotdeauna vor fi uniți la bază. Da? Și voi continua mai departe citatul, știu că le prezint așa mai sărite, dar am vrut să le dau și explicațiile. Umpleți-vă unul altuia cupa, dar nu beți dintr-o singură cupă. Împărțiți pâinea, dar nu mâncați din aceeași bucată. Ce înseamnă lucrurile astea? Umpleți-vă unul altuia cupa, fiecare să-și umple cupele reciproc, adică reciprocitate în relație, dar nu beți din aceeași cupă. Victima să nu tragă veșnic de la partenerul ei. Eu sunt rece, sarcastică, nu fac dragoste cu el, nu-l pup, nu-l validez, nu-l respect, dar eu vreau ca el să stea cu mine într-o relație. Asta înseamnă să bei dintr-o singură cupă, să-l folosești doar pe acesta în folosul tău. Aceasta este o relație de codependență, o relație toxică bolnavă în care tu îl vampirizezi constant pe partenerul tău. Dar eu sunt iubitoare, sunt caldă, îi ofer și eu toate lucrurile de care el are nevoie. Și el îmi umple mie cupele pentru că mi oferă atenția lui și fidelitatea lui și prezența lui. Atunci ambii ne umplem cupele, da? La asta se referă. Și apoi mai spune așa, împărțiți pâinea, dar nu mâncați din aceeași bucată. Împărțitul pâinii, putem să ne considerăm toate aceste capitole din viața noastră pe care noi le considerăm separate și pe care le ascundem pe căprării în ființa noastră. Împărțiți pâinea, dar nu mâncați din aceeași felie, din aceeași bucată. Adică nu sta să te concentrezi doar pe un aspect de umbră al partenerului tău. Ia-l pe deplin. El este feliat în interiorul lui. Are aspect de umbră, are un animus, are un sine, are o persoană, un ego. Nu sta să-l judeci și să-l cicălești pentru o singură bucată din întreaga lui ființă. Vezi-l pe ansamblu. Dacă văd că la suprafață are tendința să fie foarte lăudăros, percepe-l pe soțul tău în ansamblu și vezi că de fapt are o relație în care a fost foarte nesigur pe el însuși din cauza, unui eveniment din trecut sau din cauza părintelui său. Tu, ca partenerul său de viață, trebuie să ai vizibilitate foarte largă asupra întregii sale făpturi. Dacă nu ai această vizibilitate, înseamnă că nu-ți cunoști partenerul. Și în Biblie, a-ți cunoaște partenerul înseamnă a fi împreună cu el cu adevărat. Pentru că așa se spune că Adam a cunoscut pe Eva. Mulți îl traduc pe acest lucru că s-au contopit, că au avut contact sexual, dar a cunoaște înseamnă a ști fiecare fibră din interiorul său. Da? Nu este doar sexualitate. Și câți dintre noi ne cunoaștem cu adevărat partenerii? Pentru că frumos spunea Dostoevski în acel citat în care zicea, cu toții avem secrete pe care le spunem în taină doar prietenilor noștri, avem secrete pe care ni le spunem doar nouă și avem niște secrete foarte adânci pe care nu îndrăznim să ni le spunem nici măcar nouă. Și cu cât un om este mai decent la exterior, cu atât partea sa secretoasă este mult mai mare. Ce înseamnă decent? Cu cât respectă mai mult normele morale, aruncă gunoiul la tomberon, vorbește politicos, vine repede de la serviciu ca să-și ia copilul de la grădiniță, sărută mâna soției de câte ori o întâlnește printre prietenele sale, îi aduce buchete de flori, cu atât acel bărbat are impulsul mai mare să săvârșească toate celelalte acte care se află reprimate în 95%. Dacă la exterior îi mai scapă să și uite de ziua lor de aniversare, dacă spune, hai mai du-te și tu și ia copilul că am și eu chef să văd un meci de fotbal, acel om și-a îmbinat și partea de umbră și partea de lumină și le-a adus cumva ușor la suprafață astfel încât să poată fi văzute și cunoscute de partenera sa. El nu reprimă atât de mult și nu va țâșni niciodată cu nervozitate la suprafață într-o formă care i-ar șoca pe absolut toți. Nu știu dacă vroiam să mai citesc ceva din acest pasaj de Khalil Gibran, dar încerc acum să vedem. Cântați și dansați și veseliți-vă la oaltă, dar faceți ca fiecare să rămână singur. Acordați acea libertate care spuneam eu că este limbajul dintre umbrele fiecăruia.
Fiecare să aibă acces la propria sa identitate. Nu-l iau pe un tip care dansa în cluburi până dimineața la 5 și vreau să-l fac acum un model de părinte exemplar care să stea cu bebelușul în casă. Nu, dacă are acest impuls, trebuie lăsat să se ducă în club cu prietenii. Sau dacă sunt foarte geloasă, mă duc și eu și mă distrez cu el. Dacă nu-mi place să fac acest lucru, este o relație toxică, nu mai suntem compatibili și trebuie să ies. Soluțiile sunt foarte simple. Și apoi, întocmai cum strunele lăutei sunt singure, în timp ce vibrează în aceeași armonie. Asta spuneam eu și cu acesta închei citatul, asta spuneam eu despre compatibilitatea dintre relațiile sacre, compatibilitatea în relațiile sacre, compatibilitatea dintre cele două flăcări gemene. La un moment dat, aceste flăcări gemene se întregesc din punct de vedere spiritual, sunt oameni care lucrează și evoluează și își descoperă umbrele și lumina. Și atunci când se întregesc, aceștia vor trage cu 4 săgeți unul către celălalt și întâlnirea dintre ei va fi iminentă pe acest pământ. Acestea fiind spuse, am lungit-o foarte mult în acest material, iarăși am ajuns la o oră. Nu știu, nu mai reușesc să fac materiale scurte. Sper eu că am inclus atât problema cât și soluția și sper să vă fie de folos, să priviți cu obiectivitate și să nu vedeți doar printr-un unghiul victimei sau unghiul făptașului. Până data viitoare, vă pup, rămâneți în lumină, dar țineți cont mai ales de aspectele de umbră. La revedere!